Da? Hai, putem să începem. Da. Bună dimineața tuturor. Suntem din nou la cafea și la un pahar de suc și de apă. Facem și un selfie alături de Kinga. Bună dimineața. Kinga. Ce faci astăzi? Ca să am amintire cu tine. Pentru a treia zi. Da, a treia zi. Oh, ce obositor. Dar sunt fresh, să știi, și sunt pregătită pentru întrebările tale. Despre ce vom vorbi azi, pentru că subiectul drumul spre 50 a fost o idee foarte bună, pentru că pot să mă pregătesc pentru ziua mea ca să vă povestesc tot ce am făcut până acum. Așa. Am planuri așa de faine în viitor. De ziua mea tot party, bunții. dar o să fiu cu familia mea o săptămână. Închiriem o casă, vine sora mea cu familia. Și prietenii și... O să vedem, dar simt că este o surpriză din partea familiei, așa că aștept cu nerăbdare. Poate tragi un mega party acolo la tine la depozit. Da, este o idee bună. Idee bună. Da. Îi chemăm și pe frații și Tu ai face de ziua ta de 50 un party mega mare? Eu aș face de 40, doar că voi fi la o ședință și nu o să pot, adică, dar o să fac după aia. Okay? Să știi că a fost foarte greu anul trecut ca să mă împrietenesc cu numărul 5. Cu numărul 5? Cu numărul 5, da. De ce? Pentru e că așa totuși un mare hop psihic? Este un mare hop, da. Nu simt, pentru că nici nu mă interesează, dar totuși este un număr care mă enervează un pic. Am înțeles. Povestim când mă apropiu și eu de 50 și spun cum mă simt. Probabil că o să-ți împărtășesc din experiențele astea. Rămăsesem cu discuțiile, da? Drumul spre 50, 30 de zile, 20 de întrebări, da? Exact. Așa facem drumul spre 50. Hai, și aștept întrebările. Am vorbit despre cine ești tu, da? Am văzut cum faci business-ul din România, cum ai început, ce ai făcut. Am văzut și Suedia, țările scandinave, am văzut și hockey-ul, da? Și am vorbit și de Canada un pic, da? Am vorbit și de Bulgaria, da? Ajungem astăzi la o altă țară în care știu că tu te-ai întins ca și business și ca și afacere, Serbia. Da, este încă o țară în care am adus un concept, un sport nou. Și să nu uităm de Croația. Da. Și a fost o colaborare, un sejur, să zic. Și aici a fost tot așa o deschidere de drumuri sau deja erau altfel făcute bazele? Nu, tot așa trebuia. Deși acolo trebuia instruiți toți cei care vor să devină instructori. Diferența între România sau Bulgaria este că în Serbia este o instituție de fitness care dă diplome. Durează 3 ani și ei iau foarte serios treaba asta. Deci dacă vrei să devii instructor, dacă vrei să deschizi o sală, trebuie să ai cursurile lor autorizate de Ministerul Educației. Dar am reușit ca să predau și cursurile de bază de aerobic, după care am avut foarte mulți care au fost interesați pe o ramură nouă, pentru că nu știau despre ce este vorba în Kango Jumps. Plus, în Serbia, salariile în vremea aia erau foarte mici. Deci, o gheată e 200-250 de euro și erau în vremea aia... O gheată sau un set? O gheată, 200 și ceva. 2 ghete... O pereche, 200. O pereche, ok. M-am speriat că e 500 de euro. Nu. Și salariile în Serbia erau 200-500 de euro în vremea. Deci era o pereche de ghete, era de fapt venitul unui angajat. Tot așa, o româncă m-a căutat, care a plecat din București și locuia în Nice, în Serbia. Ea m-a căutat că este interesată să devină manager și să încep și acolo. Am avut o colaborare frumoasă. Deci cu ea ai început, practic. Da, în Nice. Asta am să întreb, cu cine ai început acum?
am avut depozitul, după care m-am mutat în Sombor, acum am un alt manager, un colaborator de fapt, care... Dar nu s-a întâmplat același lucru ca și în Bulgaria cu managerii, Nu. Ok. Nu, pur și simplu ne-am despărțit, ea avea alte planuri și a predat business-ul. Acum am un manager din Sombor care adună comenzile și trimitem din depozitul central din Oradea. Toți cei care sunt interesați sunt... Pentru mine ca orădean ce fain sună chestia asta. Nu? Depozitul central în Oradea și mi se pare, mamă, ce tare suntem noi aici. De ce Da, nu din foarte București? Știi că de obicei Bucureștiul sau pe lângă București pe acolo sunt depozitele mari. Știi, când în 2019 am venit în Oradea, mi s-a părut și circulația, uite, vremea, lucru, să nu vorbesc. Un lucru care nu te-am întrebat niciodată. Cum trimiteți voi aceste colete? Cu Cargus, cu partea asta de firme de curierat? Da, cu firme de curierat sau... care, da, cei care, care duc în străinătate. Mă gândeam acum la o chestie, că uite, se dezvoltă la noi partea de cargo la aeroport. Da. Nu te va ajuta partea asta pentru distribuție mai bună? Să nu? Cum să nu? Numai că Serbia nu este în Uniunea Europeană și trebuie vamă, trebuie taxe. Da. Deci e alt sistem. Am înțeles. Poate când o să intră, atunci o să fie mai ușor. Am înțeles. Sunt șanse, știi ceva? Nu sunt șanse, dar funcționează foarte bine așa cum trimitem. Sunt foarte mulțumită și... Că taxele nu sunt foarte mari. Nu știu cât plătiți voi pe sunt mari, da. Am înțeles. Când ajunge gheata e mai mult cu 50 de euro. Înțeles. Mi-ai povestit cum ai început în Serbia și că prețurile erau destul de mari pentru venitul oamenilor de rând de acolo. Acum, la ora actuală, care e diferența de business dintre ce se întâmplă în România și ce se întâmplă în Serbia? În Serbia... Tot așa a rămas? Nu, merge un pic mai slab pentru că și acolo a pus amprenta perioada când a fost COVID. Acum începe o renaștere a fitnessului, începe lumea să se întoarcă sau cumpără ghete să intre la clasele mele online pe YouTube, tot aici pe canal. Am filmulețe, toți cei care cumpără de pe site-ul kangoclubs.com. Acolo puteți să vedeți țările în care fac distribuție, alegeți țara. Acum vorbim de Serbia, ar trebui să alegeți și limba sârbă și acolo puteți să comandați ghete. Acolo durează de la 3 până la 10 zile să trimitem coletele, dar clienții sunt mulțumiți, deci ei sunt obișnuiți de fapt cu asta. Înțeleg din ce spui că tu nu ai un sediu acolo sau un depozit. Nu am un sediu. Am avut înainte, dar acum nu am sediu. Trimit tot de aici. Practic tu trimiți de aici direct. Exact. Am înțeles. Și acolo le preia cineva anume sau? Da, este managerul care le adună, după care trimite el din Sombor în fiecare oraș, la fiecare instructor. Că de fapt, din pagina noastră oficială, toți instructorii care au diplomă, au licență de la mine, au 10%. Ei au un cont pe Facebook, pe site și acolo trebuie să facă comanda. Dacă cumpără mai mult, au un discount mai mare. Dar țin foarte mult să vă povestesc despre licență, că e o licență cum e Coca-Cola. Dacă vrei să fii distribuitor de Coca-Cola, trebuie să ai o licență, nu poți să vinzi așa. Dacă vinzi, atunci nu ești licențiat, să zic așa. Deci la Kango Jams trebuie să ai o diplomă, trebuie să faci cursurile și pe site, toți cei care sunteți din Serbia sau sunteți din alte țări, căutați țara de distribuție și pe site-ul respectiv găsiți sălile sau instructorii oficiali din echipa mea. Ai avut și acolo evenimente? În Bulgaria mi-ai povestit că ai făcut un festival internațional de 2015, practic, unde ai adunat 800 de oameni din 40 de țări. Bine am reținut.
Serbia a beneficiat de o Serbia chestie încă de asta? n-am avut, dar planuri Ai avem planuri? ca să facem în Belgrad un eveniment mai mare. Eveniment mai mare. Am avut și acolo evenimente frumoase, am avut evenimente în aproape în fiecare oraș. Prin Kango Jam sau datorită echipei și prietenii din Serbia, instructorii și toți cei care, cu toți cei care am avut contact în anii ăștia, am călătorit peste tot în Serbia. Am făcut evenimente mai mici, evenimente mai mari, cursuri de formare și promit ca anul, în 2023, fac tot posibilul ca să avem un festival internațional în Belgrad. În Belgrad. Cum stai cu limba lor? Engleză. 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 Vorbesc engleză. Dacă îmi spuneai că mai vorbești și limba lor, deja era... Nu. Vorbesc engleză cu ei și un body language foarte, foarte fain. Ai ajuns ca să te uiți la om, să vezi după cum se exprimă, să înțelegi ce vrea de fapt. Crede-mă că pot să pot să fac o conversație foarte lungă și da, body language cu oricine. Foarte tare. Mă descurc. Am înțeles. Bun, ai spus că planul de viitor este un eveniment în Belgrad 2023. Da. În ce măsură e fezabil? Mai sunt anumite limitări acolo dacă tot ei nu sunt în UE? Da, foarte mult. Pentru că... Și cum crezi că o să le depășești până la urmă? Aici financiar este un pic altfel în Serbia, pentru că dacă fac un eveniment trebuie să duc ghete. Asta înseamnă ca să plătesc taxe la vamă. Nu numai că plătesc taxe, dar trebuie să scot fiecare bucățică și să arăt, să număr 1, 2, 3 până la 100 sau dacă duc 500 de ghete la un eveniment mai mare, atunci logistica e un pic mai complicată, dar o să găsesc o soluție. La festivalul astea care zici tu internaționale, nu vin oamenii cu ghetele lor? Sunt și cei care vin cu ghetele lor, dar sunt foarte mulți care nu au ghete, și le închiriază. Merg la săli, exact, la instructori și care vin să închirieze ghete. Am înțeles. Oricum, instructorii din fiecare țară... Se plătește o taxă de închiriere la festivaluri sau... Da, e separat. Vii cu ghetele tale, ai un preț mai mic, vii cu închiriezi ghete, plătești un alt preț. Dar sunt foarte norocoasă pentru că fiecare echipă din fiecare țară, instructori, prezenteri, traineri, ne susținem, adică toți cei care vin la evenimente mai aduc și ghetele lor. Acum imaginează dacă în Bulgaria am 100 de instructori sau în Serbia am aproape și acolo am 60-70 de instructori, fiecare dacă vin cu 20 de ghete deja stăm bine. Foarte tare. Da. Foarte tare. Bun. Cred că am acoperit marea majoritatea țărilor. Sunt foarte curios de subiectul pe care o să-l discutăm mâine. Înțeleg că practic din fiecare țară tu ai luat câte ceva. Ai învățat foarte multe business-uri deja, pentru că diferă toate între ele din câte mi-am dat seama. Și că a trebuit să te adaptezi destul de repede la condițiile de afaceri de acolo. Da, și fiecare țară e diferit. Deci trebuia să mă adaptez de legile lor, de tradițiile lor, de limba lor, deci nu este ușor să faci un public așa de repede în care am făcut eu. Ghetele oricum sunt magice. Trebuie să pui ghetele și ai făcut prietenie, pentru că transmitem o energie, o adrenalină și o prietenie prin antrenamente și prin ghete, de ne împrietenim foarte repede și oxitocina care după antrenamente sau după ce ne împrietenim, ne îmbrățișăm și simți ce fain a fost, ce vibrație și vezi omul prima oară. Dar ne aduce foarte aproape sportul. Ne interconectează. Exact. Da? E un fel de mod de socializare dus la un alt nivel, dacă putem spune așa. Zi-mi o chestie, uite, că ne tot apropiem de sfârșitul podcastului. Dacă ar fi să te gândești să pleci din Oradea vreodată, te-ai vedea locuind într-una din astea alte 4 țări, 5? Da.
În Bine, Serbia, nu că ne-am dorit să pleci în Oradea, să înțelegem, dar dacă ar fi să alegi, ai alege Serbia? deja aveam planuri să mă mut în Belgrad. Hopa, asta e nouă. Da, acum 5 ani. Așa, Și ce s-a întâmplat? deja am făcut pași mari pentru închirierea apartamentului. Și? Și acum tot avem o discuție, a venit pandemia și nu s-a mai întâmplat, dar sigur că o să fac și acolo proiectul medical Capo Sănătate pe Ghete, pentru că sunt foarte mulți doritori care, și instructori și clienți care mă așteaptă cu acest program. Este unic în lume. Este un program pe care l-am dezvoltat aici în Oradea cu 3 medici. Vrem să implementăm în fiecare țară. Cu aceiași prin 3 medici instructor. sau vrei să cauți acolo? Nu, tot echipa noastră. Tot echipa rămâne. Poate Excelent. că o să căutăm colaboratori în fiecare țară, că este important să știe limba și să vorbească limba medicală a programului, dar dorim foarte mult ca și Serbia să facă parte din acest proiect frumos, în care toți instructorii poate să se specializeze pe partea medicală, să ajute oamenii nu numai pe partea de entertainment, sport, să slămim și să ne simțim bine și să facem tonifiere și ardere. Aici e vorba de oameni care au probleme grave de sănătate, de spate, de genunchi, de obezitate, de diabet, de incontinență urinară, de probleme psihice. Deci aici este un pic mai mult, dar este o altă ramură Așa. la care o să ajungem și în Serbia în curând și sunt foarte, foarte mândră ca o să fie ușor de implementat, pentru că mă așteaptă o echipă extraordinară acolo, instructori foarte talentați, Foarte frumos. echipe mari și săli foarte, foarte profesionale. Foarte frumos. Bun, Mulțumesc. uite, deja avem 2 subiecte de la viitoare podcasturi pe care o să le dezbatem în curând, poate chiar începând de mâine. În primul rând ar fi sursa ta de energie și de unde îți tragi tu forța asta de a merge mai departe. Și al doilea, chiar nu cred că am atins acest subiect până acum în detaliu și poate n-ar fi rău, va fi ce înseamnă acest studiu CAPO pe care l-ați făcut la început în Oradea, pe care l-ai dus la bun sfârșit, după care aș vrea să mai discutăm cu tine. Asta ca să știe și cei care ne urmăresc și care urmăresc canalul tău de podcast, cam la ce se aștepte. O să vreau să vorbim, să facem unul special doar pentru ce a însemnat World Record-ul pentru Oradea și beneficiile care au venit Nu numai pentru Oradea, România, Oradea, dar pentru toți cei care au fost foarte mulți din Serbia la Guinness. Au venit aici. Da, au Știu, mi-aduc călătorit. aminte că erau Da, pe au venit țări. instructori, au venit managerul meu, deci și ei sunt în cartea recordurilor, că totdeauna așa zic. Noi am organizat, Nu e noi ușor să 4. deții, adică nu cred că e ușor să ajungi să deții un World Guinness Record. Nu este ușor, nu este ușor. Adică A fost o chiar organizare trebuie să fie ceva wow. sigur singură, nu puteam să fac. Deci echipa noastră Capo, domnul doctor Alin Iova, doamna doctor Pușa, Dorina Fărca și doamna doctor Olivia Ligia Burtă, am făcut o echipă extraordinară și am Foarte făcut ca frumos. Oradea și România să intre în cartea recordurilor, dar totdeauna spunem ca toți cei care aveți ghete sunteți în cartea recordurilor și toți cei care ați început cu mine sau cel puțin ați fost motivați de energia mea, cum zici tu, sunteți în cartea recordurilor. O mică, nu știu, să vă dau un point despre Capo Medical. Sunt 2 lucruri, 3 lucruri foarte importante care ne-au reieșit din studiul Capo. Întinerește, Așa, înalță, întinerește biologic, da. înalță, înfrumusețează, ne încarcă cu energie și asta e în programul Capo pe care vrem noi să vă împărtășim. Mulțumesc mult de tot pentru astăzi Și ne eu vă oprim mulțumesc. aici. Revenim mâine dimineață la o cafea. Poate de data asta le luăm un cappuccino de undeva, că tot am rămas fără cafea astăzi și am împărțit una.
Kinga, îți doresc o zi frumoasă, vă dorim și vouă o zi cât mai minunată în continuare. Spunem așa, un bun venit înapoi în partea de muncă, că tot e prima zi de job Da, astăzi. și în drumul spre 50, cei care sunteți, că toți suntem. Asta cu drumul spre 50 cred că poate fi spusă de la vorba aia, de la 18 ani încolo, că este un drum spre 50. Da, sfatul meu pentru toată lumea, să trăiască fiecare clipă cum am trăit eu. Și poate ajunge să facem chestia asta, drumul spre 50, de 50 fapt. Cum e, mă duc să-mi iau Adidas, știi? Da, drum spre magazin. Chiar dacă sunt Nike sau sunt Reebok sau alte mărci. Nu, dar când ajungeți la vârsta de 50 de ani, atunci să puteți să scrieți 50 de cărți. Adică să aveți fiecare minut, să aveți conținut despre fiecare minut. Asta înseamnă să trăiești fiecare clipă și să o trăiești așa cum îți dorești. Nu doar să fie trăită. Mulțumim mult, o zi bună, ne revedem la dimineață. Și eu vă pup.